Atunci când înveți cuvinte noi în limba germană, o provocare apare, mai ales atunci când ai de învățat substantive. Substantivele sunt acele cuvinte care reprezintă un obiect sau o persoană, chiar pot juca rolul subiectului. Asta înseamnă că se vorbește despre ele în acțiune. O regulă de aur când învățăm substantive în limba germană este ca întotdeauna să le înveți împreună cu articolul lor și cu forma de plural. Așa cum nu există curcubeu fără soare și ploaie, așa nu ar trebui să memorezi pe din afară substantive fără să ai în vedere aceste două lucruri cu care să le asociezi. De exemplu, când înveți substantivul der Mann, forma lui de plural este umlaut pe A și terminația -ea, astfel încât ajunge la final să fie Männer, bărbații, der Mann, bărbatul, Männer, bărbații. Der este articolul care îți arată faptul că este un substantiv masculin. Die Frau este femeia, die este articolul pentru feminin și pluralul este dat de terminația N, die Frauen. Das Kind este copilul, das arată faptul că e un substantiv neutru și pluralul este Kinder. Este forma de plural în cazul acesta. Ceea ce îmi doresc este să nu arăți și tu așa atunci când te uiți la articolele limbii germane, dar ăsta este un subiect pentru o lecție viitoare. Tschüss!